Ce-ți voi spune oare ție, dulce prea iubitul meu? Când odată o să fie, să fim numai tu și eu? Care oare ar fi cuvântul ce-o să-l pot rosti uimit, cuprinzând tot simțământul cât trăind ți-l-am sfințit? Cum o să-mi înalț spre tine, din al porții slavei prag, ochii tremurând în lacrimi, cu sfială, ori cu drag? Cum o să răspund privirii care îmi va pătrunde tot? Am să pot grăi o vorbă sau nici una n-am să pot? Ce-o să pot să spun privindu-ți semnul ranelor arzând? Oare am să le văd și acele de la mine oarecând? O să știu vreo mulțumire pentru câte mi-ai făcut? Sau o să-ți trăiască numai plânsul și roind tăcut? Oare n-ai să-mi ceri talanții care mi-ai dat și nu-s? Oare n-ai să întreb de rodul care trebuia adus? Fiind va oare îndreptățire, fiind vor dezvinovățiri? Sau ce am să-ți aflu oare într-o clipă din priviri? Doamne! Toată îndreptățirea de vreun grai aș mai avea. Cred că aș spune atunci numai, te-am iubit. Și voi tăcea. Amin. Când Duhul meu se leagă între ceruri, și gândul meu se închină între iubiri, și graiul meu te laudă între lacrimi, de ce îmi sfârșesc aceste străluciri? De ce întorc iar spre câte îmi sunt străine, din norul luminos și însingurat? De ce mă întorc de unde-s doar cu tine și unde n-am nimic de întrebat? De ce-mi sfârșește clipa strălucită? De ce se frânge al inimii sfânt zbor? De ce cobor spre teama de ispită? De ce nu merg în sus de pe Tabor? O, până când îmi voi sfârși lucrarea, ce tot mai sfântă vreau să ți-o închin, fă-mi tot mai sus și tot mai lungă starea, din care n-aș mai vrea să mai revin. Iar saltul când, Iisus, îmi vei desparte cântarea mea de trupul în care o sui, mi-l fă ușor, ia-mi zboare fără moarte, iar el nu știu, ci doar să-l simt că nu-i. Amin. Când gânduri negre mă frământă, când temeri grele mă înspăimântă, când stinsă-mi pare orice rază, când rane adânci îmi sângerează, când mi-arde inima în suspine, Iisuse, întoarce-mă spre tine. Când tu mi-răsai, lumină-mi dai și un dulce alin mi-aduci în chin, din orice adânc mormânt mă învii, Iisuse, când la mine vii. Când plâng cu lacrimi prea amare, când greul prea neînvins îmi pare, când prea amară mi-e durerea,
când prea secată mi-e puterea, când prea zdrobit e Duhul în mine, Iisuse, întoarce-mă spre Tine. Că de mărăsai, lumină-mi dai și-un dulce alin îmi dai închin. Din orice adânc mormânt mă învii, Iisuse, când la mine vii. Când tot ce-i scump o să se piardă, când vor lovi cei ce desmiardă, cât tot ce-am drag mi se va duce, când singur voi cădea sub cruce, neînvins mă înalță din ruine, Iisuse, întors pe veci spre mine. Căci Tu-mi răsai, lumină-mi dai și-un dulce alin mi-aduci în chin. Din orice adânc mormânt mă învii, Iisuse, când la mine vii, Iisuse, când la mine vii. Mi-a vazace cu cântecul sfârșit, stăpâne, așează-o în pace pe vântul liniștit. Când inima-mi sfârșită se va opri urcând, așează-o liniștită în cerul cel mai blând. Când mâinile obosite lăsavor lucrul dat, așează-le odihnite pe un cuget împăcat. Când gura mea va tace în cel din urmă psalm, închide-i sfânta pace sub semnul cel mai calm. Când ultimele lacrimi jefii vor ochii mei, odihna de orice patimi așterne-o peste ei. Când țărna mea va zace tăcută în țărna ta, o nesfârșită pace rămâne după ea. Iar când o să mă lase acolo toți ai mei, un dor de zări frumoase întoarce-mă între ei. Iar când o să mă lase acolo toți ai mei, un dor de zări frumoase întoarce-mă între ei. Amin. Când m-am născut cu trupul acesta printre voi, era și nor și noapte, și iarnă și război. Ce stări nefericite, cum s-au răsfrânt durut, cu toată amărăciunea pe viața mea de lut. Când m-am născut cu Duhul din Duhul cel Divin, era și primăvară, și pace, și senin. Tot cerul cu pământul se îmbrățișau zâmbind, privindu-mi viața nouă din lacrimi zămislin. Din ea, pe câte drumuri apoi am străbătut, împrăștiat-am darnic al lacrimii avut, nemai fiind pe lume decât un călător, cu cât duc mai puține, pot merge mai ușor. Când mâine încă o dată mă voi renaște iar, va străluci cuprinsul de un nou și veșnic har. Și abia în a treia viață voi strânge fericit
ci în celelalte două am ars și am dăruit. Și abia în a treia viață voi strânge fericit, ci în celelalte două am ars și am dăruit. Amin.